Spațiul literar românesc se îmbogățește cu o nouă carte de referință aparținând scriitorului romașcan Alexandru Mihăilă, intitulată Splendoarea Paradisului, care va vedea lumina tiparului la editura romașcană Papirus Media. Prefața noii cărți este realizată de cunoscutul critic și scriitor pietrean Lucian Strochi, care scoate în relief valoarea noii lucrări aparținând lui Alexandru Mihăilă. Cartea, în opinia criticului pietrean, este extrem de greu încadrabilă într-o specie epică, având elemente de povestire, microroman și nuvelă. Ultima lucrare a scriitorului Alexandru Mihăilă este, spre deosebire de cărțile sale anterioare, una extrem de modernistă. Da, deci e vorba de Splendoarea Paradisului, care este o scriere greu încadrabilă într-o specie epică, având atât elemente de povestire, cât și de nuvelă sau chiar de microroman. Am optat totuși pentru novelă, pentru că, spre deosebire de povestire, are foarte multă analiză. Ca atmosferă, novela amintește de Cameronul lui Boccaccio, practic e vorba de un spațiu limită, care de data asta este o, să zicem, stațiune paleoclimaterică, teafăra, cât și de scrierile clasicilor ruși, mai multe personaje, majoritatea acționează în cuplu, adică fie sunt soț și soție, fie se cuplează ca atare, nu neapărat fizic. Și cu un personaj principal care este Filip Cotuna, avocat. Există două intrigi. Prima anunțată chiar de la primele rânduri de Filip Cotuna, deci are o boală foarte gravă, fază terminală și evident își face un bilanț al vieții și se gândește să vadă, să analizeze moartea și ce este după, dacă există un după. De altă parte, există un narator martor, Lavinia Dragu, care povestește o viziune pe care o are. Și anume, pretinde ea că a avut un accident, a fost dus în comă și, cum se întâmplă în cazuri în care oamenii își revin, a crezut că sufletul a părăsit trupul și așa mai departe. Și descrie într-adevăr paradisul din punctul ei de vedere. Ei, toată viziunea ei, în care de fapt spune că dispare orice sentiment uman și rămâne numai o iubire față de divinitate, față de Hristos, naște reacții extrem de vehemente din partea celorlalți. Ce să-ți mai spun, reacția diferitelor personaje chiar față de paradis. Cineva îl refuză pentru că asta ar însemna moarte. Altcineva pune la îndoială că există. Altcineva îl consideră o explozie de bucurie și așa mai departe. Dar elementele acestea de imaginar se amestecă foarte bine cu elementele realiste. Și cum spuneam și în prefață, e vorba de, până la urmă, de o piesă de teatru. O piesă de teatru în care nu avem personaje, ci caractere. Fiecare personaj acționează la fel pe întreg parcursul narațiunii. Multe sunt denumite chiar după aproape expresionist, de pildă Weiss de la Imobiliare sau, deci nu are nume, alții acționează cu pseudonime, mă rog. Până la urmă încep să moară. Moare întâi prietena unui poet, e descrisă și în mormântarea, poetul se sinucide și cercul se închide pentru că Filip află verdictul, nu mai are nicio scăpare și, mă rog, urmează să supraviețuiască
ce se deosebește această ultimă carte a lui Alexandru Mihăilă de restul romanelor sale? Eu am făcut prefața și la Sărutăm-mă singurătate, despre care pot vorbi mai aplicat. Sigur că acolo era cu totul alt, era mult mai mare amploarea spațiul, era mult mai deschis, era o diacronie extrem de interesantă, limbaje, epoci istorice diferite și așa mai departe. Aici, din punctul meu de vedere, scrierea este mult mai modernă, se renunță aproape la arhaisme, la orice ar da parfumul de epocă și ideea, adică tensiunea cea mare a cărții și rezolvarea ei este această problemă. Moartea, ca problemă se preocupă pe toți, și existența, splendoarea sau nu a paradisului. Ce se întâmplă după moarte? Noua carte a romașcanului Alexandru Mihăilă demonstrează, în opinia lui Lucian Strochi, faptul că în ultimul deceniu, municipiul de la confluența Moldovei cu Siretul a dat literaturii române cel puțin 4 scriitori de mare valoare, Ion Dobreanu, Violeta Lăcătușu, Alexandru Mihăilă și Dan Arvătescu, care merită să facă parte din orice uniune de creație în care, din cauza unor reguli birocratice, se pătrunde din ce în ce mai greu. Alexandru Mihăilă, născut în 16 februarie 1950 la Bozieni, Neamț, este eseist, romancier și unul dintre cei mai apreciați jurnaliști post-decembriști, care a dat presei impresionante reportaje de pe frontul din Iugoslavia și din Transnistria, care își găsesc locul și în romanele sale. Retras la roman după pensionare, Alexandru Mihăilă este în prezent redactorul șef al editurii Papirus Media, care funcționează pe lângă Asociația Culturală Clepsidra. Cartea va vedea lumina tiparului în luna mai, apariția acesteia fiind sprijinită de Consiliul Local Roman, la recomandarea exprimarului Laurențiu Leoreanu.